Zburam cu un coleg, făceam ride-uri, zburam numai doi colegi în avion Slin 726. Într-o dimineață, îl zbura colegul meu, a văzut pe malul Argeșului doi tineri care erau la plajă. A făcut un viraj și la 200 de metri care zburam noi, a pierdut din înălțime cam 50 de metri și mai aveam 150 de metri. Și eu imediat am început să strig pur și simplu că ia mâinile de pe comenzi, că îl scot eu, și am scos după jumătate de tur de vrie avionul, care însemna am pierdut 100 de metri, am luat 50 de metri și eram pe spate și am redresat avionul la în jur de 20 de metri, l-am întors pe față. Când m-am dat jos din avion, îmi tremura vreo 5 minute, mi-au tremurat picioarele, mi-a fost foarte frică. A fost prima dată când mi-a fost frică. Dar după, întotdeauna, important e să-ți fie frică după un eveniment. În timpul evenimentului trebuie să-l rezolvi, să-ți fie mintea acolo și să rezolvi situația. Am fost cu domnul Tăricianu, cu domnul Lădescu și domnul Berceanu într-o vizită oficială în Japonia. Dar în timpul zborului am avut problemă tehnică cu lichidul hidraulic. Am început să pierdem o parte din lichidul hidraulic și era pericolul să nu putem să mai scoatem la aterizare trenul și flapsurile. Am mai studiat o oră, două cărțile și am rezolvat situația foarte bine, rezolvând din timpul zborului acea defecțiune tehnică. Oricine poate să ajungă să piloteze la un moment dat un avion? Nu. Sau de ce ai nevoie? Păi, în primul rând, trebuie să treci niște teste medicale. Trebuie să ai dorința neapărat să devii pilot, care înseamnă sacrificii. Nu-ți permiți să faci decât în concedii sau în timpul liber alte distracții. Restul trebuie să te dedici aviației și dacă nu te dedici din suflet, nu poți să faci meseria asta. După care trebuie să ai și talent.